Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Am ieșit puțin în grădină deoarece vreau să fac niște tăieri de fructificare și de întreținere la niște pomi. Și întâmplător am văzut în acest pom din spatele meu o formațiune de rod despre care mi-am adus aminte că v-am promis că o să discutăm despre ea. Este o formațiune de rod foarte importantă și trebuie neapărat să știm cum arată, cum apare, unde o întâlnim în cornament, dar mai ales ce facem cu ea, pentru că așa cum ați văzut în materialele anterioare când am parcurs drumul de la pomul tânăr până la ramurile de rod propriu-zise, astăzi a venit momentul să discutăm despre formațiunile de rod combinate, pentru că, dacă aș putea să le numesc așa, pentru că din acele nuielușe, din acele mlădițe, din acele țepușe, urmează să se facă niște formațiuni de rod care sunt foarte importante pentru pomul nostru, respectiv bursele de rod, după aceea punțile de rod sau vetrele de rod. Iar astăzi o să discutăm despre bursa de rod, pentru că am văzut acolo în pom la mine. Haideți să vă arăt, pentru că este foarte interesant, și după aceea discutăm câteva detalii despre această formațiune. Înainte de a o exemplifica, țin să vă atrag atenția că dacă avem parte de scandal din partea câinilor, este din cauza lui Miții, care vine întotdeauna cu mine în grădină și vine să îi enerveze. Cea mai verenică pisică de pe pământ. Da, știe, uitați să răsfați. Așadar, să trecem la bursa noastră de rod. Pentru că nu o pot exemplifica mai bine decât cum am găsit-o în această zonă. Observați aici unde se vede acest fruct mumificat, cât și cea din partea de jos, ambele sunt burse de rod. Ele apar, taci de zi, v-am spus că o să avem probleme. Ele apar întotdeauna ca urmare a fructificării mlădițelor, nuielușelor și totodată a țepușilor, a ramurilor de rod propriu-zise. Atunci când mugurele mixt din terminațiile acestor ramuri formează fructificație și are loc fructificația, se formează această bursă de rod, exact cum o vedeți și dumneavoastră aici. Vom avea fructul propriu-zis și în locul acel mugure mixt din vârful ramurii de rod propriu-zise se va îngroșa, exact cum observați și aici și cum o să vă arăt și în alte părți. Această parte îngroșată este plină de substanțe nutritive care n-au fost capabile să, de fapt de drept, fructele nu le-a consumat pe toate din această zonă. Deci partea îngroșată întotdeauna reprezintă o rezervă de substanțe nutritive, în special glucide. Ei bine, din această bursă de rod va da o altă nuielușă, eventual o țăpușă sau un pinten, urmând ca să dezvolte alte formațiuni de rod. Haideți să mai luăm câteva exemple. Uitați aici, la fel, avem o bursă de rod, partea îngroșată, se vede foarte bine unde a fost codița fructului, aici în această parte, bursă de rod, formațiune individuală. La fel putem să ne mai uităm și în alte zone, parte îngroșată, bursă de rod, avem aici o nuielușă și o țăpușă. Și oriunde ne-am uitat în cornamentul pomului, vedem, observăm aceleași burse de rod. Fie ele de dimensiune mai mică, fie de o dimensiune mult mai mare. Dar, așa cum am spus, caracteristica principală este această parte îngroșată, cum o vedeți aici, și din care pleacă o nuielușă. Observați, aici avem o nuielușă, dar nu este plecată dintr-o bursă de rod. Și în general, aceste formațiuni le găsim pe întreg coronamentul pomului. Observați, așa cum v-am spus, mai mici sau mai mari, bursă de rod. Parte îngroșată, unde s-a aflat fructul și cam așa arată. Deci acestea sunt bursele de rod. Am sacrificat una dintr-un pom. Să o vedeți puțin mai bine, așa cum ați văzut-o și acolo. Parte îngroșată. Aici a avut loc fructificarea, deci aici a fost codița fructului. Avem două ramificații din această îngroșare și aceasta este o bursă de rod. Partea care este foarte îngroșată va alimenta pe tot parcursul anului următorii muguri mixti, următoarele ramuri de rod. Cam atâta despre bursa de rod, formațiunea foarte importantă pe care o întâlniți în pomii dumneavoastră, în special la specia semințoase. O întâlniți atât la măr cât și la păr.
unde o vedeți în coronament, aveți mare grijă să nu vă atingeți de ea, pentru că aceasta se taie doar în anumite condiții, atunci când este nevoie să faceți o normare a rodului. Bineînțeles că o să facem un videoclip și despre acest lucru, dar în următorul material o să discutăm despre o altă formațiune de rod care o întâlnim tot la specia semințoase și anume o formațiune de rod formată din mai multe burse de rod care se numește punte de rod sau vatră de rod. La fel o formațiune de rod foarte importantă în pomii noștri și de care nu trebuie să ne atingem decât în anumite condiții, așa cum veți vedea în materialul în care vom discuta despre normarea rodului la semințoase. Dar până atunci eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!